Vrei să afli cum să optimizezi SEO orice pagină cu ChatGPT? Urmărește acest video și ia notițe. Adevărul este că nu oricine are potențial financiar să lucreze cu o agenție SEO. Dacă ești la început de drum și nu știi de unde să începi cu SEO, îți voi oferi unul dintre cele mai bune sfaturi. Vestea bună este că oricine poate folosi această tehnică simplă. Dacă ai ChatGPT 4, activează pluginul SEO Core AI, iar apoi introdu acest prompt. Comportă-te ca și un expert SEO. Creează un audit SEO pentru pagina ta, în care să incluzi recomandări pentru îmbunătățirea performanțelor acestei pagini pentru o poziționare mai bună la căutarea cuvântului cheie și între ghilimele introduci cuvântul cheie pentru care vrei să faci optimizarea. Iar în continuare, ChatGPT îți va oferi o listă completă cu acțiunile pe care trebuie să le întreprinzi pentru a avea un SEO mai bun pe pagina ta. Apoi urmează partea cu adevărat tare. Deschide un nou chat și apoi adaugă următorul prompt. Comportă-te ca și expert SEO. Realizează o analiză SEO pentru căutarea cuvântului cheie în Google, între ghilimele cuvântul cheie dorit, unde vei analiza primele 5 site-uri care apar la această căutare și vei oferi recomandări pentru pagina HTTP și introduci adresa paginii tale. Site-urile sunt, și aici introduci linkurile. Iar ca prin minune, ChatGPT îți va oferi un raport complet cu toate statisticile referitoare la competitorii tăi, astfel încât tu vei ști ce ai de făcut. Dacă îți este util acest video, dă like și îți voi oferi și alte secrete SEO valoroase. Ne vedem în top!